Astăzi reacționăm la cele mai creepy întâmplări 100% reale cu vecini psihopați. Băieți și fete, am o întrebare pentru voi. Voi ați avut vreodată vreun vecin de ăsta psihopat? Adică nu psihopat, așa mai nebun, care să nu vă lase în pace, care să vă bată noaptea în ușă sau ceva de genul. Bă, din fericire eu n-am avut niciodată, dar am auzit foarte multe povești de la prieteni de-ai mei care nu puteau să doarmă noaptea din cauza vecinilor și nu neapărat că făceau vreun zgomot sau ceva de genul, însă bă, pur și simplu ți era frică să dormi noaptea, că există oameni care au boală pe tine sau ceva de genul și îți bat noaptea în ușă, încearcă să-ți facă tot felul de farse nașpa și na, e nașpa dacă dai de un vecin de ăsta. Însă noi astăzi, băieți și fete, vom reacționa la cele mai creepy întâmplări cu vecini de ăștia psihopați și cred că ar fi fost foarte bine să fie o simplă farsă și un vecin care bate în tavan și nu te lasă să dormi. Cred că astea ar fi niște exemple foarte bune în cazul ăsta, însă de data aceasta e vorba de ceva mult mai serios. Hai să vedem care-i treaba, băieți și fete. Vom reacționa la două întâmplări de genul în episodul acesta. Neighbor Horror Stories. Prima poveste vine de la un băiat care se intitulează Father of Twins. Hai să vedem. Ok, deci are doi copii, Sam și Robbie, și sunt gemeni și au 6 ani micuții. Ok. A year ago we were living at our old house, but something happened that led to us moving. It's a long, awful story. I lived in my old house for 4 years. Ok, bun, și cică băieți și fete, ei s-au mutat din casa lor veche, pentru că este o poveste foarte, foarte nașpa. Hai să vedem, deci că trăia acolo de 4 ani. My wife Carol and I got married while I was living there, and we had our kids there too. Ok, acolo era cu nevastă sa Carol, nu știu ce s-a întâmplat cu ea, probabil urmează să ne spună. The neighborhood was slowly changing, and not for the better. But even still, we originally planned on staying in that house for the foreseeable future. Ok, ideea e că tot se schimba cartierul în care stăteau, o fi că se construiau case noi, veneau diferite tipuri de oameni, dar na, ci că nu era vreo problemă foarte mare, că ei tot plănuiau să stea acolo. Până când s-a întâmplat asta, ce s-a întâmplat? We were a corner house, and the house behind us on the intersecting road was covered by a bunch of tall trees and bushes, so we hardly ever saw those neighbors. Our neighbor on the right, however, his name was Steve. He had just moved there less than a year ago at the time. I had only ever spoken with him a couple of times. Ok, băi, și vedeți, și acum începe să ne povestească despre vecinii lui. Deși că aveau o casă în spatele casei lor, care era, gen, pe lângă erau foarte mulți copaci, așa că nu prea interacționau cu acei vecini, însă mai aveau un vecin fix lângă ei, pe care îl chema Steve, care s-a mutat acolo acum un an și a vorbit și cu el așa de câteva ori. Both times I could hardly understand what he said because of his heavy accents. Ci că avea un accent foarte ciudat și nu prea puteai să înțelegi ce zice. He just overall didn't seem like the friendliest guy. Ci că nu părea un tip așa de treabă, Steve ăsta. Two of his windows overlooked our backyard. There wasn't much privacy. Deși că fraților, două ferestre de ale lui aveau vizibilitate în curtea lor, deci n-aveau așa de mult privacy. Whatever rooms the two windows were that overlooked the backyard, I had never seen the lights on in either of them. I always assumed it was an unused guest room or something of that nature. Ok, bun, dar ideea e că aceste ferestre, fraților, care băteau spre curtea lor, ăsta când se uita la ele niciodată nu vedea lumina deschisă sau ceva de genul. Deci probabil s-a gândit că erau niște camere nefolosite, ceva camere de oaspeți, chestii de genul. Așa credea el. One day in the summertime, Sam and Robbie were playing in the backyard in their blow-up pool and with their water guns while I was outside doing yard work. Bun, într-o zi erau aici în curte și se jucau copiii cu de-astea, pistolul cu apă. Point where I was walking towards the detached garage and then I saw Steve next door at his window for a second. Only half a second after noticing him did he turn and walk away from the window. Hopa, l-a văzut pe ăla la fereastră. O fiică ăla se uita la copiii lui cum se jucau cu apă. Mamă, ce psihopat, dar că cum s-a uitat la el, nu l-a salutat sau ceva de genul, s-a ascuns rapid după fereastră. Era foarte ciudat. Mamă, deci ăla se uita la copiii lui când se jucau cu pistolele cu apă. Later that day, as the sun was going down, the kids went back outside to play again. It was a very hot day, so they went back in their blow-up pool while Carol and I were in the kitchen. Aveau și piscină de asta, băieți și fete, și iară s-au dus copiii afară mai târziu, tot în ziua aia. Then the kids' laughter went quiet for a while, and suddenly Robbie came inside and said there was a flashing light from the neighbor's window. Oh my god, fraților, deși că el era cu nevastă sa în bucătărie și după a venit Robbie, unul dintre copii, și a zis că, bă, tata, e o lumină care flicăre de la fereastra vecinului, bă, la că le făcea poze. Mamă, bă, ce neregulă cu oamenii ăștia, ești nebun? I had to follow him to the backyard to ask him to show me what he was talking about. He pointed to one of Steve's upstairs windows that overlooked the backyard. A arătat la fereastra ăla. Ce că și că tot vedea o lumină albă pentru că le făcea poze.
I right away assumed the worst and asked the twins if it looked like a camera flash. They both said yes. Ce că arăta ca un flash de cameră. I told them it's time to dry off and come inside. Ce că am zis, hai, intrați înăuntru. So I helped them dry themselves and then brought them S-au uscat când erau uzi, faci că stăteau în piscină. where I went to tell Carol about this. S-a dus să zică lui nevastă sa. She right away assumed the worst just like me. Ce că și Insta și-a dat seama că e, bă, ăla e un ciudat. Păi, dar normal că e un ciudat. She said I should go next door and knock on Steve's door. Și că să vorbesc cu el, băi, eu n-aș vorbi cu ăsta, băi, și fete. Eu aș suna la poliție, fie vorba între ei, adică, știți că, na, să spunem așa, dau și eu un exemplu. Nu prea vrei să te pui cu oamenii care îți fac poze la copii, zic și eu, știi? Adică, bă, ăla e probabil un psihopat, fraților, un psihopat care te-ar și omori, de bun, și pe tine și pe copiii tăi. So I did. Ok, sau ăsta s-a dus. Dar n-a răspuns la ușă, desigur, mamă. N-a răspuns la ușă. Băi, și fete, având în vedere că ăștia probabil sunt în America, dar iar o să ziceți că, băi, eu zic de America că nu știu ce. Băi, America e... Nu mai zic, e nebunie rău de tot. Eu dacă m-aș duce în America și aș bate la ușă și n-ar răspunde, m-aș panica maxim. De ce, fraților? Pentru că ea, dacă vii la ei pe proprietate, au dreptul să te împuște. Că v-am zis că e altă lume, băi, țara fără Dumnezeu. Și, nu știu, eu în locul lui băiatul ăsta aș fi dat în spate. Aici, așa aș fi făcut eu. Tot a bătut, nimica, s-a dus înapoi. While we couldn't prove that the white light the kids were seeing was a camera flash, it sure did sound like it, and it was concerning to hear. Some time passed, maybe even weeks. Au trecut câteva săptămâni. Or one night when Carol and I were in the bedroom, we heard our side gate being quietly opened and closed outside. Oh my god, deși că el cu nevastă sa era un dormitor și au auzit asta, fraților, gardul, poarta de la intrare, cum așa era deschisă. Mamă, s-a dus, i-a zis Carol, băi, ia du-te afară. Hai, frăților, ce-ai făcut? Ți-ai luat pistolul? N-a găsit pe nimeni, a auzit ceva, dar n-a găsit pe nimeni. Păi ăla probabil se ascundea undeva. And I nearly jumped out of my skin when he came up to the fence from the other side and asked if I needed something. Mamă, băi și fete, dar fiți atenți, era lumina aprinsă, nu doar în curtea lui, era lumina aprinsă și în curtea lui Steve ăsta. Asta s-a uitat pe acolo și la un moment dat apare Steve ăsta și a speriat foarte rău și a întrebat dacă are nevoie de ceva. Steve ăsta voia să intre la ei în casă, bro. Bă, mi se pare ciudată, face o idee asta să nu știi așa de multe despre vecinii tăi, știi? Adică nu zic că ar trebui să le știi viața personală, dar mai ales dacă stai la casă sau ceva de genul și ai o casă fix lângă tine, bă, e foarte suspect să vezi doar un bărbat că stă acolo, știi? Adică, bă, nu știi povestea de viață, ce s-a întâmplat cu el, 100% o să asumi că e un ciudat, bro, și uite, în cazul ăsta și mai multe cazuri e adevărat, știi ce zic? Adică, de ce nu vorbi și el puțin cu vecinii? Frate, ce faci? Uite, asta e familia mea, tu ai familie, dacă ai unde sunt... De-astea, cu ce te ocupi, știi? Mi se pare foarte ciudat să nu știi nimica despre vecinii tăi, bro. Până la urmă împărțiți același loc, știi? Fie că vrei sau nu. Ci că și l-a întrebat dacă a văzut pe cineva care mergea prin curtea mea. Bă, frățiori, vezi că vorbesc chiar cu impostori, ești nebun? A zis că nu, aha, logic. Mamă, deci băiatul ăsta, frăților, el avea tupeu, bravo lui. L-a întrebat pe ăsta, auzi, dar tu îmi supraveghezi copiii? Și că și i-a explicat că copiii mei au văzut la tine la fereastră, ia. His reaction to this was a bit suspicious. He acted overly offended to my asking this, almost yelling at me for such an accusation. Ok, asta, băi și fete, na, bă, adică asta a zis că s-a comportat destul de ciudat, adică mai un pic și țipa la el pentru că nu-i venea să crede că l-acuză de asta, dar într-un fel, na, trebuie să-l înțelegi, băi și fete, că și, de exemplu, gândiți-vă la voi, da? Dacă v-ar acuza cineva de așa ceva, ești nebun și voi sunteți nevinovați, adică practic te acuză că ești cuvântul cu P, da? Pe care nu o să-l zic, o să mi se demonetizeze videoclipul, dar, na, băi, ești nebun, e o jignire, adică bă, tu asumi că sunt așa ceva, ce sunt bolnav psihic, știi? Adică, na, asta probabil e, da? Dar așa și eu m-aș fi ofensat foarte mult, îți dai seama, mai ales să știu că n-am făcut nimic, ai și mai rău, ești de bun. Dar asta n-avea dovadă, fraților. Și a cerut scuze, s-a dus înăuntru. Și că Carol, nevastă s-a zis că ăsta blafează și eu sunt 100% de acord. Au mai trecut câteva săptămâni. În mijlocul nopții, când el dormea,
I looked around the room confused at first, but then when I heard the kids screaming from their room. Oh my god, băi și fete, l-a trezit nevastă asta în mijlocul nopții și după a auzit copiii cum țipau. I exploded from the bed. Mamă, s-a dus rapid. Așa? Robbie was awake and crying, and I found out a few seconds later that his crying and screaming had awoken Sammy, who was crying and screaming in reaction to him. Ah, ok, bun. Copiii, e bine că erau acolo, țipau și plângeau, dar de ce? Robbie said there was someone outside the window a second ago, and there was a camera flash from the window. Și că a văzut iară o cameră care, mamă, du-te peste ăla, bate-l. Got goosebumps. Hai să vedem. I also felt my blood begin to boil. All I could say was, what did he look like? Și că i-a întrebat pe copii, deci fraților, au văzut unul la fereastră care le făcea poze. 100% e ciudatul ăla, men. Bă, dar asta n-are camere de supraveghere, bro. Acum mi-am dat seama, men. De ce n-ai camere de supraveghere, bro? Era mult mai simplu. Că asta tot vrea să caute o dovadă. N-a văzut. I brought the kids up to our room to sleep in the bed with us. With the lights off, I peeked out our bedroom window to look across at Steve's unlit house next door. I looked at each window of his house, and I found him. He, just like me, was peeking out one of the upstairs windows in that same room that overlooks the backyard. Mamă, băi și fete, s-a uitat, gen, el stătea la, cum îi spune, el stătea, ăsta și-a adus copiii în cameră, dar să doarmă cu părinții și el stătea și se uita la casa lui ăsta și l-a observat că și ăla se uita la casa lui. Băi, Steve, băi, ce faci? I stormed outside next door and rang his doorbell. S-a dus direct la el. He never opened his door. Și n-a deschis ușa, mamă, păi că, bă, cheamă poliția, bă, fă ceva. Că dacă, cum zice, dacă te bași peste, poate să te omoare. Și că a sunat la poliție. That way, if any future reports were made about him from other people, maybe the police department would look into him. Ci că, băi și fete, a sunat să facă o sesizare despre el, având în vedere că nu are nicio dovadă, dar ci că, zicem, dacă face mai multă lume sesizări despre tine, știi, băi și fete, adică să zicem, dacă eu am furat ceva, da, dar ăia n-au dovadă, aia poate să facă o sesizare la poliție și dacă se fac mai multe sesizări de la mai mulți oameni, poliția o să zică, băi, asta e, de ce toată lumea zice că ăsta fură nimica? N-au nicio dovadă, dar totuși, de ce toată lumea zice că fură ceva, știi? Și încep să suspecteze situația. I never saw him again. Sometimes I'd sit out front waiting to see him outside. Mamă, și nu l-am mai văzut niciodată. Bă, l-a rămas la el în casă. But he'd clearly avoid coming outside when I'd be out there. Because of this, we ended up moving within a month. Mamă, și doar atâta, băi și fete, ci că ăla nu prea mai iese din casă de acum. Mamă, și ăștia s-au mutat. Bă, ce ciudat, man, mamă. Deci, bă, mă așteptam să fie ceva mai nebun. Nebun. Mamă, ce ciudat, bro. Chiar foarte ciudat ce s-a întâmplat. Povestea 2. Ciudat. About 3 months ago, I moved into an apartment with 2 other women so I could attend college. Ok, bun. Băiatul ăsta sau fata asta, habar n-am, s-a mutat în apartament cu două alte femei ca să se ducă la facultate. În America, băi și fete, e trendul ăsta, gen, adică e foarte comun să stai cu un coleg de cameră de care n-ai auzit niciodată în viața ta. Things that make the building we live in not that great. For example, most apartment rooms face the corridor, where people from the same floor as you will constantly walk left and right to get in or out of the building. So if you keep your windows open, anyone pacing outside can see into your room. Ok, băi, și fericire că nu era o clădire așa de tare, că toată lumea vedea la ei în camera, au ferestrele puse prost, ok. Gen, erau ferestrele pe coridor, n-are niciun sens, asta e doar la spital, din câte știu eu. Really nice. The things on that list don't really bother me that much. A few nights ago, while getting ready to go to bed, I could hear music playing from somewhere. Ok, s-a băgat la somn și a auzit muzică. Bă, probabil era la un fel de cămin. Băi și fete. Pop songs from the 2000s. Since we live in a student-friendly city full of frat houses and the likes, I thought nothing of it. Bun, ok, nu s-a gândit la nimica pentru că, sunt studenți peste tot. Ceva party-uri. Or maybe it was just some drunk friends listening to it on the street. I got into bed and let a random video play on my phone so I could fall asleep, as I often do. But as I was starting to doze off, I started to hear drilling noises. At first, I thought I was just sleepy and hearing things, or maybe it was coming from my phone. Ok, deci că persoana asta, băi și fete, nu prea i-a păsat de acele sunete, s-a băgat la somn și, dar după a auzit sunete de astea de drilling, ca și cum trece cineva cu bormașina. Nu-mi spune că cineva voia să intre peste ea sau el în casă.
There was definitely someone using a drill somewhere nearby. Ok, se auzea o bormașină. Frăților, de ce dai cu bormașina la 2 dimineața? I got up and walked around the apartment feeling confused. It was around 11 p.m. Era ora 11 noaptea, tot ciudat. De ce dai cu bormașina la 11 noaptea? So there was no way that someone could be working still. The sound was louder at my bedroom window, so I opened it to check and quickly realized that it was coming from the neighboring apartment, the one that's closest to my window. Ci că era din apartamentul cel mai apropiat de ei. I realized that music was also coming from. Și muzica tot de acolo. Deci avea un party cu muzică. Oh my god. Mamă, stați puțin, băi și fete, știți că gen când se fac crime sau ceva de genul, sau când cineva țipă, de exemplu cineva răpit, ăla care răpește sau care face crima dă drumul la muzică sau face anumite sunete ca să fie peste sunetele alea. Mamă, cred că se întâmplă ceva acolo. Specific apartment, so my confusion only grew. Era ce se întâmplă? Maybe someone had planned to rent it, talked it over with the landlord, and he ordered for something in it to be fixed. Still, the fact that they were doing it so late into a Thursday felt really strange. I se părea foarte ciudat că era, cum îi zice, de ce dai cu burmașina la ora aia, logic. I went back to trying to sleep. Cred că e cineva acolo, băi și fete. I was texting a friend and eventually started complaining about it, sending him audios and even a video directed at the window that all the noise was coming from. Ok, vorbea cu o persoană și a trimis foarte multe videoclipuri și de-astea că, bă, se întâmplă ceva. He said I should call the police because there was no way it was legal for someone to be doing this. Și că el a spus să sun la poliție pentru că e imposibil să faci așa ceva. Especially in a building full of apartments. I decided against it since I just wanted to get some rest. And it was already past midnight by then. Ok, bun, dar a zis că nu, că nu o să sune la poliție. Bă, dar nu e ok, frate, să dai drumul la muzică, să faci astea la miezul nopții. I forced myself to sleep through the drilling sounds. S-a băgat la somn. But a little past 1 in the morning, I woke up again, this time to hammering. Feeling stressed, but la ora 1 dimineața auzit cum cineva dă cu ciocanul. Bă, ce Doamne, iartă-mă. Not enough to take action just yet. I tried to sleep once more. Iară s-a băgat la somn. Bă, frățiorul, bă, ce se întâmplă la ora 1 dimineața? Bă, dar ideea faptului că e un cămin sau o tonă de oameni. De ce numai persoana asta face? Probabil era singură în cameră. Chiar dacă mai stătea cu încă 2 fete, stătea singură, probabil, e o fată. De ce nimeni nu sună la poliție? Adică, ea n-a sunat, dar de ce alții nu sună? Only to wake up again. This time, I didn't even check what time it was. I was totally fed up. So I just put on a robe and made my way to confront whoever it was. Mamă, a ieșit afară. The window of the apartment was open, so I decided to talk to those people from there. The window was located above the stairs, though, so I would have to go down a few steps to get into Ok, acum explică cum o să ajung acolo. Even shorter being seen from there, but that was the last thing on my mind. As soon as I got to the window, I felt most of the courage leave me. A ajuns la fereastră și a vrut să bată la fereastră. In that room, there were 4 men. Erau 4 bărbați. All seemed to be around their 30s or 40s. Oh, nu, băi și fete, no. Ok, cred că s-a întâmplat ceva foarte nașpa acolo. Aveau 30-40 de ani, oh my god, cred că s-a întâmplat ceva foarte nașpa acolo. And they all stopped whatever they were doing to look at me. Ce că și s-a uitat la mine, oh my god, sora mea, fugi. Now, only the song coming from the radio could be heard, and somehow it felt chilling to have all those other noises stop so abruptly, because even though that's everything I wanted just seconds earlier, oh my god, băi și fete, cred că știu ce s-a întâmplat. Definitely didn't want to be the one thing these 4 men were focused on. Another thing that bothered me, but I didn't think about until the next day, was those men's peculiar choice of music. It just felt creepy to realize that middle-aged men were listening to stuff that teenagers or even preteens would be listening to. Ok, deci chiar era i s-a părut foarte creepy pe lângă situația în care era și muzica pe care o ascultau, că era muzică de adolescenți și ei aveau vreo 40 de ani. Anyway, none of them looked shocked to see me. They just had puzzled what's that looks. Ok, deci că nimeni nu părea șocat să o vadă pe ea, dar numai s-a uitat așa puțin la ea. Remembering why I was there in the first place, I said, "Excuse me, it's pretty late and most people here have work early in the morning." Ok, s-a dus și le-a zis că, băi, mamă, sora mea era tare, băi, fii atent. Și că îmi pare rău, e destul de târziu. Poți să nu mai bați cu ciocanul și să dai drumul la muzică la ora 1 dimineața? If it's not too much to ask, can you guys do this some other time? Now, mind you, I'm a pretty short and puny 19-year-old who didn't even think to put on something other than a robe. So when 2 of those 40-something-year-old men came to the window and towered over me, looking up and down at my body, almost like predators,
I froze up and felt the hairs in the back of my Mama, neck ok, dar și sora mea nu gândește, fraților. Efectiv s-a dus acolo și au ieșit doi bărbați ăștia la 40 de ani, se uitau la ea. stand up. Ma. They were both sweaty and had their mouths agape, and one of them had a hammer that looked quite heavy in his hand. Mamă, unul avea un ciocan. Bă, ce se întâmplă? They started smiling in a sick, twisted way. Au început să zâmbească la mine. Mamă, soră mea, ce I faci? felt a sudden urge to throw up. Extremely unsettled, I started slowly making my way back to my apartment, not taking my eyes off the men, feeling like they might try to grab me when I got to the last step of the stairs and close enough to the window. As soon as I was out of their view, I dashed to my front door, got inside, and locked it. Mamă, de ceea ce că numai s-au holbat la ea, nu le-a spus nimic. Sună la poliție, sora mea a reușit să scape. One of the girls who lives with me was out of town that night, and I presumed the other one was asleep, since she hadn't seen my text on our group chat asking them if anyone had moved into that apartment. I got back into my room and didn't hear any tools again. In reality, even the radio seemed to have been turned off. I wasn't really sure how to feel about that, because now I wasn't angry, just disgusted and creeped out. Ok, bun, acum ea nu mai era nervoasă, era dezgustată și era speriată. Bă, dar ce se întâmpla acolo? Mă sună, de ce nu-i suna la poliție? I know I should have called the cops by Trebuia then, să sune la poliție, but I sună was la too stressed to deal poliție. with that any longer. Checking the time, it was about 2:15 now. Era 21 sfert. I got into bed again, Iar ăsta băga la somn, de ce n-ai sunat la poliție? tricking myself into thinking I wasn't scared, just craving some sleep. Eventually, I passed out. I woke up in the middle of the night again. This time it was around 3:30, Mamă, iar s-a trezit la ora 3:30, de ce? and I could hear no sounds coming from the apartment. Everything was quiet, and that quickly started to bother me. It was too quiet. La ora 3:30 a auzit totuși, era prea, cum îi spune fraților, prea liniște. I had to have heard or felt something in order to wake up. The silence was making me uneasy, and I had a feeling that someone might have been on the other side of my closed window. I tried not to Deci, think. ideea e, băi și fete, că ea s-a trezit și și-a dat seama că, bă, trebuia să o trezească ceva. Bă, așa, nu, băi și fete, și eu mă trezesc de multe ori noaptea fără să mă trezească ceva. Ideea e că patul ei era fix lângă fereastră și v-am zis că era unde ăsta foarte ciudat, cu coridoare, cu ferestre, cu nu știu ce, și ea credea că 100% e cineva după fereastra ei, care se uita la ea când doarme. About it. Dar era închisă fereastra, deci degeaba. Get a peaceful sleep after that. The next morning, as I was going out, I went past the same window and noticed that it was closed. It was as if this previous night had never even happened. But I asked the girl who was home with me if she heard anything. She said she had woken up several times during the night, but couldn't get up and do something about it due to sleep paralysis. Either way, that confirmed I wasn't delusional. Mamă, frate, deci fiți atenți, ea nu era singură în cameră, mai era încă o colegă de-a ei, dar aia ci că nu putea să se ridice pentru că avea paralizie în somn. Those people really were there. Oamenii care erau acolo. Păi ce s-a întâmplat acolo, sora mea? Ce s-a întâmplat acolo? How did they have the keys to the building and that apartment? Why did it seem like they didn't want to be seen during the day? What were they thinking of doing to me or maybe any passerby? It's been a week now, and thankfully I haven't seen those men again. Mamă, și nu ne zice ce s-a întâmplat, bă, fraților! Bă, n-ai, bine că nu s-a întâmplat nimica, cred. Mamă, eu mă gândeam la ce mai rău, fraților. Eu mă gândeam că băieții ăia făceau prostii acolo. Still, I have no idea who they were or what they were doing. Bă... Honestly scared to even think Da, bă, dar de ce că a trecut o săptămână? De ce nu sună la poliție? De ce nu sună la un administrator? Bă, dacă le e un cămin, nu e gen cămin de fete, cămin de băieți. Ce caută băieți de 40 de ani într-un cămin de studente? about the possibility that they might come back or still be lurking around. Bro, mamă, frate, mamă, cum m-a lăsat asta, ești nebun? Deci cum a lăsat povestea asta așa. Mamă, ce ciudat, bro. Ok, băi și fete, sunt foarte confuz în momentul de față, chiar nu știu ce să zic. Nu știu ce se întâmplă acolo, man. Eu inițial credeam că e o crimă, pentru că v-am zis că la crime se fac chestii de-astea, de dai drumul la muzică sau dacă răpești pe cineva, știi? Și ăla țipă, tu dai acolo. Sau, na, și dacă omori pe ceva, că e și ăla țipă, știi? Mamă, man. Na, foarte ciudat, băi și fete. Scrieți voi la comentarii ce credeți că s-a întâmplat acolo.